Doamna Grețcu, cum ați văzut dumneavoastră perchezițiile de astăzi de la Moldața? Pentru că noi, în ultimul timp, jurnaliștii chiar ne întrebam ce urmează. Au fost atunci niște percheziții la câteva zile de la izbucnirea scandalului și mai mult n-am văzut nimic. Eu am să susțin ce au spus colegii, doar că mi-aș fi dorit CNA-ul totuși să fie mult mai activ și în alte întreprinderi, pentru că noi foarte bine cunoaștem ce se întâmplă în Moltelecom și ei cu certitudine cunosc și ei la Metal Feros, unde sunt aceste salarii nesimțite, cum au trecut concursuri, pentru că, haideți să ne aducem aminte, domnul Munteanu nu a anunțat moratoriu la desfășurarea concursurilor la întreprinderi de stat, exact, la angajări, exact. Și de asta mi-aș fi dorit foarte mult să fie mult mai activi cei de la CNA și la alte întreprinderi, pentru că Curtea de Conturi parcă, nu știu, sper că își face treaba bine, pentru că în rapoartele Curții de Conturi tot, dacă le mai citești periodic, vezi toate încălcările, pentru că orice încălcare are nume și prenume. În timp ce ei au salarii nesimțite, ei, cei din PAS, toți oamenii care au fost angajați, acești 27.000 de oameni angajați în ultimii 5 ani de guvernare PAS, dar nu vrem să ne gândim cam câți bani ONG-urile primesc. Mai nou, ieri am aflat o informație foarte interesantă la audieri pe planul de creștere. 100 de milioane de lei pentru comunicare. Și colaborarea cu societatea civilă. Deci este extraordinar. O să așteptăm să vedem rezultatele. Deci dacă vorbim despre această comisie de anchetă care atât de tare a stârnit, nu știu să-i spun, exorcism, altfel nu vine alt cuvânt, pentru că agitația care s-a început când opoziția a solicitat dați măcar funcția de președinte opoziției pentru ca să nu puteți voi să vă verificați tot pe voi. Opoziția așa să vă zic, eu sper că domnul Plângău nu se va supăra pe mine. Chiar ieri am avut o discuție așa afară, în pauză la ședința plenară. Dumnealui, în calitate de președinte a comisiei, a făcut toate demersurile la instituții, la ministere. Și ghiciți, i-au dat informație sau nu? Desigur că nu. Asta a spus domnul Deci eu îmi cer scuze dacă n-am avut permisiunea să comunic, dar cred că informație publică, o să vă invitați pe dumnealui să vină să vă povestească cum a fost trimis la origini de către toate ministerele noastre în momentul când a făcut solicitările oficiale.